Astăzi canalul nostru a ajuns la 1.000.000 de vizualizări. Mulțumim tuturor pentru suport, fără sprijinul vostru nu am fi ajuns aici. Acest lucru mă determină să continui a realiza materiale cât mai documentate din surse de încredere. Acestea nu tot timpul sunt sursele ruse, dar acum vom cita o sursă rusă care a susținut că elementele probabil de mărimea unei companii din 2 brigăzi de infanterie navală ucraineană au efectuat un asalt peste râul Dnipru, pe malul de est stânga al oblastului Herson, în perioada 17-18 octombrie. Imaginile geolocalizate publicate pe 18 octombrie indică faptul că forțele ucrainene au avansat la nord de Pișcianivka, la 14 km est de orașul Herson și la 3 km de râul Dnipru și în Pogma, la 11 km est de orașul Herson și 4 km de râul Dnipru. Un proeminent blogger militar rus a susținut că 2 grupuri de asalt ucrainene au aterizat pe malul de est al râului Dnipru și au spart apărările inițiale ale Rusiei, ocupând temporar toată Pogma și pozițiile de la periferia nordică a Pișcianivka în după-amiaza zilei de 17 octombrie. Bloggerul militar a susținut că un grup de sabotaj ucrainean încă operează în Pișcianivka din după-amiaza zilei de 18 octombrie. Acesta a sugerat totuși că forțele ruse își mențin pozițiile doar la periferia de sud a așezării. Ministerul rus al apărării a recunoscut de asemenea operațiunile ucrainene, susținând că forțele ruse au oprit 4 grupuri ucrainene de sabotaj și recunoaștere lângă Piet-Stepne, la 16 km est de orașul Herson și Pogma. Un alt blogger militar rus, proeminent, a susținut de asemenea că forțele ucrainene au ocupat Pogma în noaptea zilei de 17 spre 18 octombrie. Surse ruse au caracterizat atacurile raportate drept un efort ucrainean de a extinde un cap de pod pe malul de est și etapele inițiale ale unei operațiuni ofensive mai mari peste râul Dnipru. Vladimir Putin a descris în mod similar activitatea ucraineană din regiunea Herson drept următoarea contraofensivă și și-a continuat linia retorică tipică descriind toate operațiunile ofensive ucrainene drept eșecuri. Ca de obicei. Preocupările Rusiei cu privire la capacitatea forțelor ruse de a respinge o potențială operațiune ofensivă ucraineană peste râul Dnipru pot fi parțial legate de starea grupării de forțe de pe malul stâng. Purtătorul de cuvânt al Comandamentului Operațional de Sud al Ucrainei, capitanul de prim rang Natalia Humeniuk, a declarat la 17 octombrie că forțele ruse încă redistribuiau unități antrenate din direcția Herson către Zaporojie și direcțiile de est. Este posibil ca armata rusă să fi redistribuit recent elemente ale armatei a 41 arme combinate a Districtului Militar Central și a brigăzii 810 Infanterie Navală, flota Mării Negre, în direcția Herson, dar nu este clar unde se găsesc acestea în regiunea Herson. Institutul pentru Studiul Războiului nu vrea să speculeze cu privire la amploarea și perspectivele activității ucrainene în desfășurare pe malul de est al oblastului Herson, dar nu evaluează că forțele ucrainene au creat un cap de pod pe malul de est al oblastului Herson, potrivit pentru manevra ulterioară a forțelor mecanizate considerabile în acest moment. Cu toate acestea, este de remarcat faptul că surse rusești proeminente și, în general de încredere, discută despre activitățile ucrainene de pe malul de est ca având loc la o scară mai mare decât raidurile tactice documentate anterior ale forțelor ucrainene pe râu. Ziua 603 a războiului din Ucraina. Forțele ucrainene au continuat operațiunile de contraofensivă în estul și sudul Ucrainei și au avansat în apropiere de Bahmut și în vestul regiunii Zaporojie. Statul major ucrainean a raportat că forțele ucrainene au continuat acțiunile ofensive la sud de Bahmut și au avut succes parțial la sud de Robotine. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Bloggeri militari ruși au susținut că forțele ucrainene au avansat în apropiere de Clișcivca, la 5 km sud-vest de Bahmut.
Presa occidentală a raportat că Statele Unite au furnizat până acum Ucrainei un număr limitat de rachete ATACMS. Associated Press a raportat pe 17 octombrie că un oficial american a declarat că Statele Unite au furnizat Ucrainei mai puțin de o duzină de rachete în ultimele zile. The New York Times a raportat pe 18 octombrie că doi oficiali occidentali au declarat că Statele Unite au trimis aproximativ 20 de ATACMS în Ucraina. Vladimir Putin a declarat la o conferință de presă la Beijing pe 18 octombrie că ATACMS este în principal incapabil să schimbe situația din prima linie. Kremlinul nu consideră furnizarea ATACMS Ucrainei ca un pas de escaladare și Statele Unite că ar fi trecut de linia roșie rusă furnizând Ucrainei aceste rachete. Sigur. Asta ne spun după ce l-au asmuțit în continuu pe Soloviov să ne amenințe cu represiuni nucleare. Ucraina va avea nevoie de ATACMS suplimentar pentru a susține efectele operaționale ale utilizării acestora asupra aranjamentelor și logisticii aviației rusești. Asta cu siguranță. Imaginile din satelit din 17 octombrie sugerează că lovitura ucraineană ATACMS asupra aerodromului Berediansk probabil a deteriorat substanțial aeronavele și infrastructura aerodromului rusesc. Mai mulți analiști de informații cu sursă deschisă au amplificat imaginile prin satelit ale aerodromului Berediansk și au sugerat că acesta arată cel puțin 7 zone arse în care imaginile prin satelit au arătat anterior diferite elicoptere rusești și, în plus, au remarcat că multe elicoptere au fost mutate de atunci. Deci ATACMS poate schimba situația de pe frontul din Ucraina. Un ofițer rezervist ucrainean a declarat că, înainte de lovitură, forțele ruse aveau elicoptere Mi-28, Mi-24 și K-52 pe aerodrom și a sugerat că amploarea pagubelor este probabil mai răspândită decât cea descrisă în imaginile preliminare din satelit. Surse militare ucrainene au raportat anterior că lovitura ucraineană a distrus 9 elicoptere, un lansator de rachete antiaeriene, echipamente speciale, depozite de muniții și infrastructura pistei. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.